Bine ați venit la emisiunea de crescut furnici. Astăzi vom afla cum vom crește furnici alături de copiii noștri. Salut, numele meu este Virgil și sunt aici pentru a vă iniția în artele seducției. Pentru că tehnologia intră în bucătărie chiar astăzi, o să vă prezint ce se întâmplă exact și care este diferența dintre o autostradă construită în Germania și o autostradă de Regina Mamă. Regina Mamă, practic, ea depune ouăle de 260 de ori pe umărul drept și o pupăm de 400 de ori pe umărul stâng, până când începe să simtă piciorușele din spate, cum merg foarte des. Puteți observa că lângă două piciorușe mai apar încă două. Ăsta este ajutorul pentru economia noastră, având în vedere că ceapa a fost tăiată julien, practic noi am introdus-o în aparat și am scos-o julien între picioare. De acolo până mai sus, cu mângâieri tandre și cu terimitele care urcă și coboară de sus până jos pe tulpina baobabului, putem să vedem cum acest nou laptop lansat o să creeze mai multe locuri de muncă, însă, dragi oameni, acesta curăță cartofi, este uimitor, efectiv. Bag în curățătorul de cartofi și curăță cartofi, apoi îi tăiem mărunțel, bucată cu bucată, până când corpurile dumneavoastră o să rămână absolut goale, dar este în cale lungă până acolo, pentru că întâi trebuie să mergem la prima întâlnire. Acolo furnicarul mănâncă furnișul nemiluit. Uitați cu limba lui mare și groasă, se vâră efectiv în mușuroi. Neprotejat, nu este bine, de aceea eu sunt aici pentru a vă învăța cum să vă puneți Ben Mariu să fiarbă cel mai bine. Practic, trebuie să obținem o temperatură medie de aproximativ 250 de miliarde de dolari, împrumutați către, bineînțeles, cine altcineva decât matca cuibului, care când mușcă furnicarul, practic îl otrăvește cu latex sau cu prolipropilenă, care este totuși un material cam tare, s-ar putea să vă jene. Zeze este numele acestei furnicuțe, este din Indochina. Ea practic a fost importată din Japonia, dar cu marca a avut o împărintețire cu ceilalți părinți ai ei și această furnicuță poate să transporte până la 5.000 de ouă pe ea. Uitați-vă bine la ea, este ultimul proces pe care trebuie să-l facem, să frecăm panacola până se întărește. În momentul în care s-a întărit, sărutul nu își mai are locul. Stop, e ok!